Și încă o zi petrecută împreună în casa Domnului. Păstorul și-a luat rămas bun. Și acum timpul nostru împreună la sfârșit, nu uitați că la ușă să fie cu vărnicie, fiți binecuvântat. Toți au început a discuta între ei și l-au rămas bun unul de altul. Dacă Sinedrin tot se ridică, își lua și el rămas bun și se îndreptă spre colete. Așa, luni 105, marți și miercuri câte 75, în total 255. Joi 200, vineri nu am avut, deci 455. Să împart la 10. 45. Nu o să pun atâta. O să pun 40 și o să fie suficient. Să mai calculez, da. În timp ce își făcea calculele, una dintre ei, care de firea sa se considera mai norocoasă, se sculă și îngândurată merge spre colete. Pur și simplu, eu așa mă gândesc că din 20 de lei găsiți pe stradă, chiar dau și dintre ăștia de ciuiala. Nu, ceva nu-i normal. Pot măcar vreo 1000, dar și, Doamne, totuși eu îți mulțumesc și de aici 20 de lei care am găsit. Eu îți dau 2 lei, dar cred că nu mai trebuie să ieși și 2 lei. În timp ce ea se lupta cu gândurile sale, unul dintre ei, care era mai bogat, discuta pe numele de telefon. După ce a terminat discuția, se îndreptă spre bătrânică, își lua rămas bun și zâmbind mergea spre ieșire. Ce văd eu acolo? Iată dărnicie. S-au predicat atât de sergente, cred să vă spune, o femeie. Scoase o bancnotă dintr-o grămadă mai mare, o apucă cu 2 degete ca să-l vadă tot și cu indiferență îi dăduse drumul în colete. Mai era și unul mai zgârcit. Mai era și unul mai zgârcit. Se îndreptă și el spre bătrânică, își lua rămas bun și privind la ceas, mergea spre colete. Da, păstorul nu a uitat de dărnicie, căcică, nu uitați, la ușă este coleta. În alte biserici am auzit că diaconii umblă și strâng viețele. Vine așa direct la cine te privesc, încearcă și nu pune ceva acolo. O să fie nevăzută. Cineva din sală privi prietenește. Aceasta nu e biserică, ci o adunare de spioni. Trebuie să nimeri ceva. Scoase o bancnotă imaginară, o aruncă cu repeziciune și fuge. Rămăsese și o bătrânică. Se sculă și ea căutând portmonelul și încet, încet mergea spre ieșire. Doamne, ce pot eu să-i dau? Din toată pensia mea am rămas doar un leu. Dar te rog, Doamne, primește-l din toată inima mea. Iisus îți spune astăzi: adevărat vă spun că această vădvă săracă a dat mai mult decât toți cei ce au aruncat în visterie. Căci toți au aruncat din prisosul lor, dar ea, din sărăcia ei, a aruncat tot ce avea, tot ce ne rămăsese să trăiască. Iisus e aici, El te vede, te cunoaște, îți vede inima și gândul. Nu fi indiferent, nu te minți pe tine și pe El. Fii atent la ceea ce spui, ce faci și cum faci. Fii sincer cu El și cu tine. Fii ceea ce ai lui din toată inima, căci El te iubește și a murit pentru tine. Amin.